Potrivit budismului, apa servește nu numai ca sursă de viață pentru corp, ci și ca cheie pentru deblocarea ușilor compasiunii și cunoașterii. În această călătorie vom explora modalități creative de a consuma apă, analizând modul în care aceste metode se conectează cu filozofia și istoria budistă. Aceste recomandări sunt concepute nu numai pentru a vă îmbunătăți sănătatea fizică, ci și pentru a vă extinde înțelegerea, stare de bunăstare mentală și emoțională. Pe măsură ce descoperi modalitatea corectă de a consuma apă, te vei adânci și în conectarea cu sinele tău interior și în recunoașterea apei ca pe un dar sacru. Nu subestima alura primului secret, unul simplu, dar captivant. Vino alături de mine în timp ce ne îmbarcăm în această călătorie incredibilă și începem imediat. Modul în care abordezi apa potabilă dimineața este crucial pentru Kik. Ziua ta. De ce are o asemenea semnificație? Rămâneți pe fază pentru a descoperi beneficiile fantastice pe care le aduce această activitate simplă. Consumul de apă pe stomacul gol nu ajută doar organismul la detoxifiere. Eliminarea deșeurilor și a toxinelor acumulate peste noapte, dar și îmbunătățește digestia prin stimularea producției de salivă și suc gastric. Această practică ajută la prevenirea constipației și creează condiții optime pentru absorbția nutrienților. Mai mult, consumul de apă pe stomacul gol menține pielea suplă, tânără și sănătoasă, prevenind îmbătrânirea prematură. În plus, stimulează metabolismul, ajutând la arderea caloriilor și susținând pierderea în greutate. Cu toate acestea, beneficiile sale se extind dincolo de sănătatea fizică la bunăstarea mentală și spirituală. În conformitate cu filozofia budistă, să bei apă pe stomacul gol nu este doar o modalitate de a-ți exprima recunoștința pentru prezența ei, ci și o metodă simplă de a te pregăti pentru o nouă zi care deține promisiunea de a fi rodnică și iluminatoare. În budism, apa simbolizează dragostea și interconectarea tuturor lucrurilor din cosmos. Ea reprezintă modul în care fiecare este interdependent, decurgând din cauzele și condițiile de viață. Îmbrățișează experiențe noi și începeți ziua cu recunoștință. Apa servește ca un exemplu tangibil al interconexiunii continue a întregii vieți de pe pământ, prin călătoria ei în continuă transformare. Apa reprezintă o dovadă a interdependenței și conectivității dintre toate ființele vii pământ, plante, animale și oameni, precum și râuri, oceane, nori, soare și lună. În budism, apa este privită nu doar ca o entitate fizică, ci ca o expresie spirituală și întruchipare a vieții. Întruchiparea curgerii vieții. Capacitatea sa de a lua orice formă inspiră creativitate și flexibilitate. Apa servește ca o metaforă pentru eliberarea noastră de constrângeri și iluzii constrângătoare. A bea apă pe stomacul gol nu este doar un obicei sănătos, ci și o practică spirituală. Prin sorbirea dintr-un pahar cu apă, ne conectăm cu valoarea apei, cu natura noastră de Buddha și treziți la înțelepciune și compasiune. Pentru a practica această metodă, ai nevoie doar de un pahar cu apă, de preferință apă caldă sau fierbinte, și petreci câteva minute înainte de a-ți începe ziua. Observați cu atenție paharul cu apă, acordând atenție transparenței, culorii și luminozității acestuia. Exprimați recunoștința apei pentru viața și dragostea ei, apoi savurați încet fiecare înghițitură, simțind vibrația pe care o aduce din gură în corp. Când terminați de băut, zâmbește și respira profund, experimentând modul în care apa se integrează în corpul tău, conectându-te cu natura și făcându-te mai alert, iubitor și liber. Aceasta nu este doar o modalitate de a bea apă pe stomacul gol, ci și o călătorie spirituală și o trezire a minții.
Vă încurajez sincer să încercați această practică în fiecare zi. Vei fi surprins să vezi o diferență semnificativă în sănătatea ta fizică, mentală și spirituală. Această acțiune nu este doar o modalitate de a avea grijă de noi înșine, ci și o modalitate prin care putem contribui la protejarea și respectarea apei. O resursă prețioasă, rară și sacră pe care trebuie să o păstrăm. Al doilea secret pe care vreau să-l împărtășesc cu voi este să beți apă caldă sau fierbinte în loc de apă rece. De ce ar trebui să faci asta? Există multe beneficii semnificative. Consumul de apă caldă sau fierbinte ajută la reducerea stresului, durerilor musculare și a senzațiilor de tensiune. În plus, apa caldă sau fierbinte îmbunătățește circulația sângelui, previne bolile cardiovasculare și îmbunătățește procesul de oxidare al organismului. Beneficiile consumului de apă caldă sau fierbinte se extind dincolo de sănătatea fizică. Apa caldă sau fierbinte ajută la ameliorarea durerilor de gât, a tusei și a răcelilor prin înmuierea mucoaselor și facilitând în același timp drenarea mucoaselor. Apa caldă sau fierbinte are și efecte antiinfecțioase și antiinflamatorii, ajută la eliminarea toxinelor și îmbunătățește metabolismul. Experimentați cu senzația de a bea apă caldă sau fierbinte în fiecare zi. Nu numai că vei experimenta schimbări pozitive în sănătatea ta, dar vei găsi și bucurie și satisfacție din a avea grijă atât de mintea cât și de sufletul tău. Urmând invitația budismului, prețuiește atât corpul cât și mintea, pentru că ele sunt mijloacele fericirii. Iluminarea budistă Shakur Munis, după o perioadă de practică intensă, a fost strâns legată de consumul de apă caldă sau fierbinte. În timpul călătoriei sale de iluminare, apa a devenit o sursă importantă de energie și purificare. Potrivit legendei, după ce a renunțat la viața unui prinț, Buddha a practicat asceza extremă și a meditat sub arborele Bodhi. Pe parcursul a 49 de zile, Buddha s-a confruntat cu ispita și atacul lui Mara, domnul iluziei și al dorinței. În cele din urmă, în noaptea cu lună plină a lunii Vasar, el a atins iluminarea și eliberarea din ciclul reîncarnării. Cu toate acestea, a devenit slab și epuizat. Starea budistă era de așa natură încât nu-și putea mișca corpul din cauza frigului și a foametei. Din întâmplare, o femeie pe nume Sujata, care locuia în apropiere, l-a văzut pe Buddha și a simțit milă. Ea i-a oferit un castron cu lapte și orez, ajutându-l să-și recapete puterile. Buddha a recunoscut bunătatea lui Sujata și prin apa fierbinte, corpul lui a devenit cald și hrănit. Sujata i-a adus lui Buddha, de asemenea, apă fierbinte să bea și să se scalde. Apa fierbinte nu numai că i-a curățat corpul, dar i-a și purificat pielea, simțurile și mintea. Datorită apei fierbinți, Buddha și-a recăpătat vitalitatea, sănătatea și un spirit proaspăt. Aceasta este o parte importantă a călătoriei budiste, spre iluminare și înviere. Sujata a fost foarte fericită și i-a cerut lui Shani Buddha să o accepte ca discipol al lui. Buddha a acceptat și i-a spus lui Sujata să găsească alte 5 estetici care i-au fost însoțitori, astfel încât să le poată predica. I-a dus la Deer Park, unde avea să aibă loc predica specială. Povestea lui Buddha, care a băut apă caldă după iluminarea sa, este un exemplu viu al valorii apei fierbinți în regenerarea energiei și a spiritului. Apa fierbinte i-a ajutat să-și refacă puterea și să-i liniștească mintea după momente grele. Al treilea secret este să bei apă cu jumătate de oră înainte de masă. Această acțiune oferă multe beneficii, inclusiv controlul apetitului, prevenirea deshidratării în timpul digestiei și îmbunătățirea absorpției nutrienților din alimente.
Consumul corect de apă este o parte importantă a îngrijirii corpului și a minții, ceva pe care Buddha l-a practicat și încurajat. Consumul de apă cu jumătate de oră înainte de masă nu numai că ajută la îmbunătățirea digestiei, dar previne și probleme precum arsurile la stomac și refluxul. Acesta este un mod de a onora apa și de a implementa învățăturile budiste despre a mânca moderat și conștient. De fapt, Buddha și-a învățat discipolii să fie conștienți atunci când mănâncă și să aprecieze mâncarea și apa ca daruri sacre ale naturii, urmând învățăturile budiste. Mâncatul nu înseamnă doar menținerea vieții, ci este și un mijloc de a practica. Discipolii sunt instruiți să mănânce cu atenție, cu recunoștință și compasiune. Aceasta este o reflectare a importanței hrănirii atât a trupului cât și a sufletului pentru a obține satisfacție și iluminare. Aceste reflecții oferă o oportunitate pentru noi de a reflecta la originile hranei și apei noastre și evidențiază efortul și sacrificiul care implică fiecare aspect al producției și consumului. De asemenea, ei ne invită să reflectăm asupra scopului și semnificației mâncării, cu conștientizarea clară că mâncarea și apa nu sunt doar o sursă de beneficiu material, ci și o oportunitate de practică spirituală. Este important să vedem percepția de a mânca, nu doar ca satisfacție alimentară, ci și ca o oportunitate de împlinire spirituală, prin conștientizarea originii și transformării alimentelor și apei. Compasiunea și recunoștința înainte de fiecare masă ne ajută să ne conectăm cu elementele spirituale ale mâncării, ajutându-ne să stăm departe de lăcomie, aroganță sau accentuând prea mult gustul delicios și uitând de valoarea spirituală a hranei și a apei. În cele din urmă, aceste reflexii sunt amintiri ale impermanenței alimentelor și apei, încurajându-ne să mâncăm cu conștientizarea schimbării și dependenței de condițiile din jur. Acest lucru ne ajută să abordăm mâncatul cu o minte calmă, fără a ne agăța de schimbări și fără a face distincție între mâncare și apă. Explorarea filozofiei și practicilor spirituale ale budismului prin consumul de apă cu lămâie este o modalitate creativă și conștientă de a integra această filozofie în viața de zi cu zi. Alegerea unei băuturi nu este numai pentru a satisface nevoile de bază ale corpului, ci și pentru a vă conecta cu natura și a arăta recunoștință pentru darurile naturii. Obiceiul de a bea apă cu lămâie nu aduce doar beneficii pentru sănătate, ci este și o expresie a recunoștinței și a conștientizării valorii alimentelor naturale. Aplicarea acestei filozofii în practica zilnică nu numai că ajută la întărirea sistemului imunitar și la menținerea echilibrului pH-ului în organism, dar creează și un obicei corect și conștient de sănătate. În plus, alegerea băuturilor care sunt benefice pentru corpul și mintea noastră ne permite să exersăm atenția și să exercităm controlul asupra obiceiurilor noastre alimentare. Alinierea la învățăturile budiste de moderație și conștientizare. Actele simple, cum ar fi adăugarea de lămâie în apă, pot evolua în practici spirituale regulate, care ne îmbunătățesc spiritualitatea și contribuie la menținerea sănătății bune, rămânând în același timp conectat cu natura. Alegerea apei minerale naturale, care este bogată în minerale esențiale, adaugă un strat semnificativ de complexitate acestui proces. Vă îndeamnă să recunoașteți apa ca mai mult decât un element vital pentru supraviețuire. Este un elixir care poate contribui la echilibru și bunăstare. Această decizie implică nu numai bunăstarea individuală, ci și recunoașterea apei ca o resursă prețioasă. Ea reflectă căutarea adevărului și a valorilor pure. În conformitate cu învățăturile budiste, alegerea apei cu mai multă atenție
și atenție este un gest de respect și onoare de sine, recunoscând-o ca o componentă fundamentală a vieții. Al optulea și ultimul sfat care ne ghidează către destinație este să bem apă cu atenție. Această îndrumare vă invită să porniți într-o călătorie conștientă și semnificativă de-a lungul căii budiste, care transcende simpla hidratare. Această abordare întruchipează disciplina de a fi pe deplin prezent, de a implica toate simțurile și de a aprecia fiecare aspect al momentului. Consumul de apă, cu conștientizare, servește ca o ilustrare a atenției și meditației, pe care budismul ne încurajează să le practicăm în diferite aspecte ale vieții noastre. Ea implică crearea unei experiențe deliberate și semnificative, mai degrabă decât simpla trecere prin mișcările vieții de zi cu zi. Sarcini. Fiecare înghițitură de apă devine o reamintire a importanței conștientizării în momentul prezent și a aprecierii tot ceea ce viața are de oferit. Avem încredere că acest sfat final vă va readuce la frumusețea de a fi pe deplin prezent în viața de zi cu zi, pe măsură ce ne încheiem explorarea apei și a filozofiei budiste. Cu fiecare înghițitură răcoritoare, vă mulțumim că v-ați alăturat explorării noastre a apei și a filozofiei budiste. Practicați consumul de apă atent pentru un ritual zilnic transformator. Împărtășiți această înțelepciune altora, abonați-vă și apăsați clopoțelul de notificare. Mi-ar plăcea să aud experiențele voastre în comentarii. După cum încheiem, fie ca fiecare înghițitură să vă amintească de atenție și de frumusețea de a fi prezent. Rămâi hidratat, fii atent și continuă să cauți un scop în fiecare picătură de viață. Dacă ați vizionat până la sfârșit, vă rugăm să comentați 100 pentru a mă anunța. Mulțumesc pentru vizionare și fii puternic ca întotdeauna. Ai grijă și ne vedem în curând.